Fotograful corpul, nu știu dacă să o vedem și pentru că de pe milionul frate. Cum îl cheamă pe acest domn? Ascultați, vă rog. Rugăciunea are fundamente medicale. Sunt foarte multe studii care ne arată. Spuneți mai multe despre Sunt asta. foarte multe studii medicale care arată că în timpul rugăciunii se produce în primul rând o eliberare de neurotransmitători protectivi la nivelul creierului și aici vorbim de serotonină, vorbim de dopamină care produc starea de liniște și pace interioară, dar se produce măsurabil pe evaluările de neurofiziologie, se produc reglări ale ale funcțiilor cardiovasculare, avem modificări ale pulsului, ale frecvenței respiratorii, ale frecvenței cardiace, dar și modificări ale undelor cerebrale în timpul în care se realizează rugăciunea. Deci avem foarte multe fundamente medicale publicate astăzi care ne spun că rugăciunea este o formă de emoție pozitivă pe care nu își încheie efectul atunci când o spunem, pentru că rugăciunea, prin conținutul cuvântului, pentru că vedeți dumneavoastră, dacă ne dăm în Sfânta Scriptură, la început a fost cuvântul. Deci cuvântul nu este o formă inertă, cuvântul este încărcat de o energie, este viu. Și atunci cuvântul pe care noi îl rostim în timpul rugăciunii, chiar dacă nu spunem poate rugăciunea din suflet, dar o spunem doar mental, acel cuvânt pe care noi îl reținem mental are efect și după, pentru că noi ne gândim și reflectăm la ceea ce ne-a spus rugăciunea respectivă și ce ne-a învățat. Scrieți numele domnului doctor, preot ce este, scrieți numele dumnealui și îi mulțumim pentru aceste cuvinte de învățătură, mari cuvinte, pentru că mulți sunt unii care nu cred, domne, ce să mă mai rog, ce să mă duc la biserică, ce să mă duc la sfinți, nu e nevoie de așa ceva, sau alții că nu există Dumnezeu și așa mai departe. Ei, oameni dragi, deci cred că este un domn doctor. Dacă o spune un domn doctor așa ceva, jos pălăria. Deci vedeți, rugăciunea, credința, un gram de credință dacă ai, ajungi sus acolo la bunul Dumnezeu. Like, share, distribuiți tuturor acest videoclip, pentru că rugăciunea, oameni dragi, a vindecat vieți, a salvat vieți și duce o viață bună pe pământ. Te ajută bunul Dumnezeu. Învățați-vă copiii să se roage. Noi toți să ne rugăm la bunul Dumnezeu și Măicuța Domnului. Suntem în postul naștere Domnului, în preajma sărbătorilor de iarnă. Ascultați colinde, mergeți la biserică, spovediți-vă, împărtășiți-vă. Fiți mai buni unii cu alții, că câteodată rea s-a mai făcut lumea. Și ajută-l pe cel de lângă tine cu un sfat, cu un cuvânt, cu un bănuț, cu tot ce poți tu, chiar și cu o strângere de mână. Face foarte mult o vorbă bună și iertați în această perioadă, chiar dacă mi-a spus cineva, Bogdane, urmăresc videoclipurile tare, dar este greu tare să iert pe cineva.